Am revenit în direct la Bună România. Vă reamintesc că în această ediție specială invitații mei sunt domnii Mihai Belu, Valentin Emionescu și Laurențiu Mușoiu. L-am tot împins dincolo de orice limită a răbdării pe domnul ministru Căciu, care săptămâna aceasta ne-a anunțat motivele pentru care, sau ne-a explicat motivele pentru care ne împrumutăm mulți și scump. Suntem, cum ne place să spunem, că reușim să transformăm orice fel de insucces într-o brumă de reușită, campioni la împrumuturi. Asta a devenit clișei, că suntem campion la împrumuturi, suntem campion la dobânzi, suntem... Dar avem un material pregătit în acest sens, care se referă tocmai la acest campionat al împrumuturilor, în care suntem extrem de eficienți. Vă propun să-l urmărim împreună și apoi să înțelegem împreună sau să explicăm împreună. Mă rog, eu nu o să contribui cu prea multe explicații. Care sunt motivele pentru care ne împrumutăm atât de scump cu un ministru PSD la guvernare, PSD care îl critica până nu de mult pe Florin Câțu pentru împrumuturile pe care le formula domnia sa? Dar să vedem materialul și revenim. România se confruntă cu un adevărat dezastru economic potrivit noilor date furnizate de Banca Centrală Europeană. Avem cea mai mare dobândă din UE la împrumuturi, cea mai mare inflație, cel mai mare deficit bugetar și cel mai mare deficit de cont curent. Împrumuturile țării noastre pe 10 ani sunt taxate cu o dobândă de 6,20% la final de martie 2022. În comparație, dobânzile vecinilor bulgari sunt remunerate cu doar 1,09% potrivit BCE. Ungaria este taxată cu 5,92%. Polonia cu 4,83%, iar Germania și Lituania cu sub 0,30%, mai arată datele furnizate de Banca Centrală Europeană. Datoria României crește anual cu 20 de miliarde de lei doar din majorarea dobânzii, în timp ce Bulgaria face împrumuturi de 6 ori mai mici. În decembrie 2021, datoria externă a țării noastre era de 134,61 miliarde de euro, iar 3 luni mai târziu, în martie 2022, datoria a ajuns la 135,14 miliarde de euro. Din păcate, la noi în acești ani, 2 ani și jumătate de pandemie, în acest an 2022, singura politică eficientă, între ghilimele, a guvernului a fost să se împrumute și să mențină practic în funcțiune acest aparat bugetar uriaș, cu aproape 30% mai mare din punct de vedere al numărului de angajați la numărul de locuitori decât Polonia. Domnule Ionescu, nu sunteți de acord cu toate cifrele? Nu cu toate, nu, sunt de acord cu o singură idee și asta trebuie să ne îngrijoreze, și anume că dobânzile la care se împrumută statul român sunt foarte mari. Și o să explic, dar întâi aș vrea să trec în revistă, să zicem, și ce a spus dumneavoastră acolo pe ecran. În Polonia acum arată dobânzii, că depinde cum faci comparația. Deci dacă te împrumuți intern, ai o dobândă de 6,7 în România. În Polonia e 6,33, nu e 5,92, a crescut. În Ungaria este undeva la 6,4. Și o să crească la 7 pentru niște împrumuturi pe care le vor face ungurii undeva în luna mai-iunie. Acum depinde și care e termenul. Dobânda este foarte mare la obligațiuni pe 10 ani. Eu am făcut comparația pe obligațiuni la 10 ani. Noi ne-am împrumutat pe termen mai scurt în euro, acum 2-3 săptămâni, nu mai știu exact, cu maturitate undeva în 2025, și dobânda în euro este cam 1,94, nu în lei. Dar în lei e foarte mare și vă rog să rețineți, chiar dacă pară plicticos acest lucru, în fiecare an se plătește o anumită dobândă care poartă denumirea de cupon. Și ai o rată de cupon care e destul de mare, 4,7%. De ce e importantă rata asta? Pentru că îți crește serviciul datoriei publice în fiecare an. Dacă anul ăsta este de 98 de miliarde de lei, atât avem de plătit, la anul va fi mai mare. Bun, acum, de ce este îngrijorător? Cum a spus și colegul care a vorbit pe ecran mai devreme, probabil în jurul prânzului, pentru că noi ne finanțăm deficitele, și banii pentru care ne împrumutăm sunt destinate fie consumului guvernamental, fie pentru a menține pe diferite programe sociale, bine, tot în guvern se văd asta, o cerere agregată a populației, cum s-a și văzut. Adică noi nu vedem un efect de multiplicare consistent, în sensul că bagi banii în investiții, deși ai bani în fonduri europene neconsumate, adică nu mai în bugetul de stat. Din perioada 2014-2020 n-am consumat decât jumătate. Păi și de ce ne împrumutăm dacă am avea sursele astea de finanțare? Păi eu, de ce mă întrebați pe mine?
Apoi avem, dați-mi voie, de asemenea, nu mai discut de faptul că avem și împrumuturi, pentru care eu nu am înțeles de ce, în PNRR, care sunt foarte mari, deși noi n-am consumat bani europeni. Deci noi acum finanțăm deficitul. Investitorii când văd o inflație mare și deficite mari, o să ceară o dobândă mai mare. O să spuneți cum așa dintr-o dată? Și am să vă dau un exemplu. Eu sunt o bancă, dumneavoastră sunteți statul. Banca Centrală a mărit o rată a dobânzii de referință și o rată lombard. Rata aia lombard știți ce este? Că dacă eu vin și mă împrumut la Banca Centrală, că n-am bani odată, o zi, două, trei, trebuie să prezint drept gaș titlul de stat, ceea ce înseamnă că eu trebuie anterior să mă asigur că am cumpărat niște titluri de stat. Și Banca Centrală îmi dă mie împrumut cu 4%. Dar eu trebuie să-mi recuperez niște costuri. Și atunci dacă statul vine la mine, nu în ziua aia, peste două săptămâni să-mi ceară bani, normal că eu o să cer la o dobândă mai mare ca să-mi recuperez și eu niște cheltuieli, corect? Deci sunt mai multe cauze aici dacă ne uităm în piață, nu una singură. Dar avem o inflație foarte mare, ceea ce este îngrijorător și aia ne apasă pe toți, numai pe comerciali, numai pe bănci, nu doar pe firme, pe noi. E o taxare aia, indirectă, e o formă de taxare, într-un fel. Pentru că banul nostru din buzunar e penalizat prin inflație. Dar cred că cei mai mulți... Și statul se finanțează prin inflație. Sunt curioși... Eu așa văd dacă acum. Starea asta, de fapt, în care ne aflăm, e rezultatul unor decizii proaste sau pur și simplu... Nu, stați așa. Cumul de factori, avem război... Sunt mai multe situații aici. Vreau să vă spun că în 2020, când am avut pandemie... datoria publică a României s-a majorat cu peste 33%. E cea mai mare creștere în 30 de ani. Da, pandemia justifica orice, nu? Nu știu. Eu nu spun dacă se justifica sau nu. Am înțeles. Așa, anul trecut majorarea a fost de 15%, destul de mult și anul trecut, dar nu a fost de 33,8%, cât a fost în anul anterior. Niciun an noi nu am avut o majorare așa de mare și aduceți-vă aminte cine era ministrul finanțelor. Da. Așa, în 2020. Prin urmare, și domnul Căcioare are ce dreptate în povestea asta. Iar acum suntem într-o situație în care ne finanțăm deficitul, căutăm bani în piață și v-am spus că sunt dobânzile, 6,7. Enorm! Și nu numai asta, ci faptul că în fiecare an tu nu plătești doar la maturitate peste 10 ani, peste 5 ani. Plătim anual. Plătești anual pe cuponul ăla, plătești o sumă de bani sau semi-anual, depinde cum se face împrumut. Domnule Belu, spune și în felul următor, domnul Căciu, actualul ministru de finanțe. Dobânzile noastre. Asta nu e o chestiune nouă. România se împrumută, să spun, la cele mai înalte dobânzi în Europa, cred că de 10 ani. Asta mă liniștește, că avem tradiție în dobânzi mari. Poate și mai mult, plusează domnul Căciu. Ele se construiesc pe mai multe elemente. Ele, probabil, dobânzile. Unul dintre ele este ratingul de țară. Apropo de acest lucru, ratingurile au fost menținute de toate cele trei agenții de rating. Perspectivele au fost menținute de toate cele trei agenții de rating, așa cum le-am preluat. Din punctul meu de vedere, ținând cont de situația care s-a agravat din perspectiva unei țări de graniță, în sensul de riscuri, e o chestiune care arată stabilitate și faptul că guvernul și-a păstrat angajamentele și de consolidare fiscală, dar și de acțiune accelerată pentru intervenție în economie. Din ce spune domnul Căciu, pare că mai bine nu se poate. Noi suntem la ratingul cel mai jos la care te mai poți împrumuta, adică mai jos de acolo nu mai poți să te împrumuți. Nu e o comunicare serioasă și am văzut mai multe situații în ultima perioadă la ministrul de finanțe. Eu nu exclud în totalitate din economia împrumuturilor de care tot vorbim, pentru că telespectatorii acasă au tot felul de procente, de asta nici nu mai înțeleg, dar în economia asta eu nu exclud posibilitatea unor comisioane. Eu nu exclud în totalitate. Deci că n-ar reacționa doar în interesul nației. La fel cum nici miliardul ăla care s-au dat pentru vaccinuri de ne vaccinăm până în 2034. Era vorba de sănătatea populației. Păi da, dar până în 2034, nici dacă te vaccinai fiecare om de 5-6 ori, tot nu terminai, tot îți mai rămâneau. Poate se rămânea pandemia sau toate scenarii. Ideea e că nici acolo nu exclud comisioane. Pe de altă parte, referitor, două secunde dacă mă lăsați, dar pe de altă parte, referitor la investiții, una e când vine unul, ia banii, se împrumută, face 3 autostrăzi, pe autostrada aia apar 5 fabrici, alta este cum luăm noi banii și îi dăm să plătim pensiile, să plătim tot felul de chestiuni
în care nu ne vor aduce plus valoare. Este ca și cum unul se duce să împrumută la o firmă de asta de cămătari să joace la păcănele la o dobândă foarte mare, că e normal că ăla n-are nicio garanție, altul se împrumută la o dobândă mică să ia un apartament care oricum reprezintă o garanție pentru bancă. Referitor la fondurile europene, gândiți-vă că noi le direcționăm după principiul prost dâmbovințea românesc de la cu Miorița să fie puțin, dar ca să ia multă lume, să ajungă până în fund la taxatoare, adică dăm fonduri de alea 40.000, nici nu înțelegi exact ce poți să faci de 40.000 ca afacere, alte țări își direcționează fondurile alea în calupuri mari, ca să poți să simți ce a rămas în urmă, o fabrică, o uzină, o dar pentru un public mai restrâns. Pentru un public mai restrâns, că logic, fondurile sunt limitate, dar rămâne ceva în spate. Nu să apar 1.000 de case de vacanță pe Valea Prahovei. Și asta, că păi prea da. Încercăm să ajutăm pe toată lumea și nu ajutăm de fapt pe nimeni. La turism am dat 200.000 de euro, s-au umplut Valea Prahovei de case de vacanță, că nu poți să le spui pensiuni, că de 200.000 de euro nici cantina nu faci bine, sala de mese și bucătăria. La bulgari vezi hoteluri de 10 etaje, 12 etaje, altul a făcut pârtia de schi, a făcut, adică investiții mari, într-adevăr. Noi am făcut fericiți 2000 de oameni care au o casă de vacanță și turismul este la pământ, ei au făcut fericiți 100 de oameni, dar în spate au rămas niște hoteluri. O altă chestiune, noi venim pe fonduri europene și am omorât partea asta de pregătire de personal. Era post-dro, acum e poca. Adică noi practic școlarizăm, în cazul fericit în care aceste cursuri sunt utile, școlarizăm niște forțe de muncă care pleacă afară, iar de restul, cum era ăsta, deșcolarizase Dan Barna, o cetățean că o învățase antreprenoriat, dar cu 10 ani în urmă aia făcea afaceri prin Irak, prelua niște operațiuni al unor foști ofițeri de la CIA. Adică asta spun că... Și după aia s-a specializat. Și după aia mai veni să o învețe în coată, Barna pe engleză și antreprenoriat. Da. Domnule Mușoiu, pe mine altceva mă pune așa pe gânduri și aș fi tentat să achesez la ideea domnului Belu că poate împrumuturile astea nu sunt pur și simplu singura soluție pe care au identificat-o spre salvarea economiei și că poate au și alte interese. Mi-e și greu să mă gândesc, nu pot să mă gândesc la comisioare, vă dați seama. Faptul că ne spunea domnul Ionescu puțin mai devreme că noi aveam și alte surse de finanțare la dispoziție. Vreau să spun fonduri europene. Da, chiar la fonduri europene mă referam, domnule. Știți, uite, avem Ministerul Fonduri Europene. Avem așa ceva. Avem. Dar mereu avem, uite, Ministerul Educației face o gafă. Mamă, toată lumea să repere, toată teza și noi presa a scris, toată lumea să repere Ministerul Educației. Ministerul ăsta ți spune și el o boacă să repere. Foarte puțin am văzut clicat oricare a fost el, că a fost domnul Boloș, că a fost... am văzut puțin critica Ministerul Fondurilor Europene. Un minister care, mare parte, nu face nimic. Dar asta a fost în Ministerul Fondurilor Europene, am fost acolo. Și ce vedeți pe acolo? Pe culoare e superb, e parada modei, să știți. Deci, acolo, e lumea bine îmbrăcată. E lumea superb. Deci acolo, pentru că acolo sunt trimise, cum să le numesc, cei din PSD le numesc nepoate. Acolo sunt trimise toate nepoatele, cât mai bine, deci un minister care acum, vreau să vă dau o știe, nu mai trebuie să ai concurs, pentru că suntem cu PNRR-ul și trebuie să accesăm cât mai mult, acum se angajează pe bandă un alt Ministerul Fondurilor Europene. În procedură de urgență, fără criteriile. Urgență, care trebuie, da. Criteriile probabil că le știu dâns și mai bine. Adică, alte criterii. Alte criterii, da, dar înțeleg. Cunoscute nu sunt publice. Dar salariile sunt mai mari aici? Sunt cele mai mari salarii din toate ministerii. Deci avem cele mai mari salarii, avem cea mai relaxată procedură de angajare. Așa că a plecat din Ministerul Educației, că avea și el pe acolo 3.000 și ceva, sau să știu, că are și el 7.000, 9.000, 8.000, sper altceva. Că, mai țineți minte caseta, că am dat caseta cu amanta lui Orlando Teodorovici, vorbea cu cumnata. Plin. Care din ele? Să nu... Păi nu. Stigmatizăm. Două doamne discutau. Una era amanta lui Orlando Teodorovici și una era fosta cumnată. Păi nu, dar asta discutau. Domnule, adică, n-a fost nimeni acolo. Păi nu se deduce din discuția ei, că cine știe metafora limba română e plină de nuanțe. Vorbeau de angajeri, de cum se fac direcțiile. Era supărată asta că îi strica una concursul și nu intervenea Orlando să-i aranjeze. Acum mai e nevoie că nu mai e concurs. Deci acum asta s-a rezolvat. Problema asta s-a rezolvat. Am discutat, adică le-am dat eu, lumea politică, toată discuția, putem să intrăm pe internet să vedem, ăla e realitatea, exact cum spune și domnul. Acolo e cu nepoatele, dar unii le
zic nepoate, altele zic altcumva. Așa au zis domnii PSD, ei au zis că sunt nepoate, așa se numesc. Probabil că ea fiind mai bătrân. Dacă atât înțelegem la ce ne referim, nu mai contează termenul. Dar înainte de a ajunge la nepotism, nu știu dacă nepoate în accepțiunea aceasta, vreau să vorbesc, am citit o știre, domnule Ionescu, astăzi scrie așa, Cooperativa Țara Mea, două puncte. Mie mi-a atras atenția denumirea, Cooperativa Țara Mea. Înțeleg că această cooperativă numită Țara Mea este cea mai mare cooperativă la nivel național, unul dintre principalii furnizori pentru mai multe lanțuri de hipermarketuri din România. Și cooperativa asta a trimis un comunicat de presă în care atrage atenția că scumpirile la alimente, scumpiri de peste 15%, sunt nejustificate. Da, domnule, e criză economică, avem un întreg lanț de reacții care generează niște scumpiri, dar nu mai mari de 15%. Da, poți și eu să vă întreb, vă rog, cine este această cooperativă, a cui e cooperativă? Acum vă citesc descrierea. Cooperativa Țara Mea, din care fac parte 5.000 de fermieri cu activități pornind de la cultivarea legumelor, procesarea lactatelor, până la producția de carne de porc și pasăre, produse finite și băcănie, susține că prețurile produselor alimentare sunt mărite artificial, iar creșterea reală... Acum vă spun un lucru, ce am observat... După aia vă citești din argumentele lor, dacă vă interesează. Da. Noi avem o inflație în creștere din anul 2018, nu de ieri de azi a apărut. Așa. Deși atunci creșterea a fost determinată, să spunem, de alte cauze decât este în prezent. În a doua jumătate a anului 2021 a apărut o sursă care a creat o volatilitate destul de mare pe piața energetică. Asta știm. Și atunci a intervenit și acest factor, și anume piața energetică. Problemele legate de produse agricole se ridică mai cu seamă decât a început acest război, deși n-ar fi trebuit să ne preocupe pe noi treaba asta, pentru că noi nu avem probleme alimentare și nici nu vom avea. Deci aici există un cumul de factori. Nu vă spun acum cum se calculează inflația, că de regulă produsele agricole și serviciile energetice nu fac parte din inflația de bază. Mă rog, se calculează și împreună cu ele ca să ai inflație totală. Oamenii au dreptate acolo în ce spun, chiar dacă nu știam eu de ei, dar pe lângă inflația asta, care vă spun a apărut de vreo 4 ani aproape și care acum a crescut destul de mult datorită cauzelor pe care le-am menționat, acum iarăși crește datorită unor factori de natură sezonieră. Întotdeauna înainte de Paști, ca și înainte de Crăciun, comercianții noștri majorează prețurile. Spre deosebire de cei din Occident, care fac exact aman pe dos. De ce? Pentru că aici se pune problema, dom'le, e o chestiune de moralitate sau de spirit comercial și de oportunism. În Occident, oamenii, dacă ați observat, și bănuiesc că ați observat că ați fost acolo, eu am fost și înainte de sărbători, oamenii sunt cumpătați, ei în mod constant consumă cam tot la fel. În prag de sărbători, poate... N-au puse ele astea. Nu, n-au puse. Ei au, în prag de sărbători, mai cumpără câte ceva. Dar nu fac exces. Și atunci comercianților au tentația să scadă prețurile ca să-i atragă pe cumpărători. Să-i stimuleze să cumpere mai mult. Noi, la noi, datorită unor factori culturali, nu știu, probabil că și asta contribuie, la noi este exact pe dos. Oamenii strâng cureaua un pic în cursul anului. Și exagerează în pragul sărbătorilor. Exact. Și culmea care este? Că consumă... cheltuie mai mult decât consumă până la urmă. Nu știu dacă ați observat. Unii se și îmbolnăvesc. Avem multă risipă alimentară. Așa, da. Așa. Unii se și îmbolnăvesc că au... Mâine, poi mine auzi. Luni o să dăm știrile. Cât o să ajungă în spital. Da. Cum se întâmplă și de Crăciun. Așa și... Deci aici acționează, cu alte cuvinte, mai mulți factori. Unii sunt de natură culturală. Alții țin într-adevăr de oportunism, alții sunt de masă monetară, că inflația este și un fenomen monetar, nu e doar așa. Plus cauze externe, mai cu seamă în privința serviciilor energetice și materii prime energetice. Da? Spune așa în acest comunicat de presă, Cooperativa Țara Mea, pe care am citat-o, așa cum era de așteptat, valoarea coșului de cumpărături pentru masa de Paște de anul acesta a crescut cu cel puțin 50% față de anul trecut. Creșterea se datorează majorării prețurilor materiilor prime și inflației. Costurile de producție sunt cu 10% mai mari, dar intermediarii profită, întreg lanțul profită, să ridice prețurile fără să se gândească la consecințe. Nu e așa că toți vă duceți în piață? Eu mă duc.
Și întotdeauna stau de vorbă cu vânzătorii, mă uit la prețuri, deși pare stupid, probabil. Vă dau un exemplu. Am văzut roșii cu 35 de lei sau cu 40 de lei. Bănuiesc că le-ați văzut. Da. Așa. Da. Și așa se pune... Așa. Și se pune problema. Oare un comerciant ar avea curajul să afișeze acest preț dacă n-ar avea cumpărători? Ar avea. Și știți în ce condiții? Dacă nu e marfa lui și o ia pe și spune, nu-ți dau banii producător, dacă nu vând marfa. Și atunci își permite luxul să pună un preț foarte mare, că el n-are nimic de pierdut. Nu, singurul caz în care ar avea curajul este în care să înțeleg toți. Cartel. Pentru că aici e problema. Noi avem un Consiliu al Concurenței care a fost făcut în momentul... Nu se înțeleg tot, să știți. Nu care, nu, dacă ar veni ăla cu 10 lei, ar vinde ăla cu 10 lei și de-abia după aia începe ăla. Dacă mergeți în piață o să zică, bă, iau, auziți în detalabagie vorbind, ia-o-te mă pe aia, iară pune prețul cu 5 lei cu acolo. Stigmatizați și cu prețurile. Poți, păi nu, corect, poți așa. Stigmatizați, dar își termină marfa. Nu e, da, cu s-ar vinde, stigmatizați așa și dacă n-ar vinde ăștia cu prețuri mari, ar scădea prețul. Nu, uitați-vă că sunt și prețuri mai mici, de pildă la legume care sunt aduse din Turcia, pe reselele curde, ca să nu, să mă exprim elegant. Așa. Și, dar mărfurile turcești sunt subvenționate puternic de statul turc. Nu discut altceva acum. Nu, la nu-i prețul real. Așa, bine. Nici nu le încasează România TV-ul. Asta e treaba noastră, nu e treaba lor. Păi e fina noastră. Așa. Deci, sunt și marfuri care au alt preț, adică avantajos pentru cumpărător în ultim. Nu discut ce e în spatele prețului acum. Deși prețul spune multe. Întotdeauna să știți că prețul conține o informație relevantă despre din produs. Multe puncte de vedere. Nu numai despre produs. Despre un întreg lanț, dacă faci analiză. Despre produs, despre comerciant, despre... Întotdeauna prețul, să știți, în economiștii nu privesc prețul doar așa ca atare. Că, domne, cât costă o marfă? Ei consideră că prețul este și o informație relevantă care spune ceva despre un debușeu, despre o piață, despre un lanț. Dar un cetățean pragmatic al momentului nu gândește așa. Nu gândește la nivel așa, macro. Nu pot să lua, cumpăr mai ieftin. Nu pot lua roșii românești de solar cu 35 de lei. Da. Am să cumpăr marfă turcească. Pe filiera curdă. Așa, cu 9 lei, 12 lei, 17 lei. Asta așa. Cu filiera, cu nefiliera, da. Eu știu că oricum toate merele din Polonia în piață. Nu numai din Polonia. Pe ele scrie voinești. Da, așa este. Să fii și să și asta. Toți pepenii sunt în dăbule, da, lucrurile sunt clare. Întrebarea e chiar atât de adâncă e criza economică sau suntem și un pic exploatați în această perioadă sărbătorită? Speculă clar va fi. În momentul față, deci, de o săptămână, toate discuțiile, toate reportajele se învârt în jurul acestui subiect. Prețurile... Cum vom supraviețui cu noile prețuri? Avem acum un puseu inflaționist. Deci prețurile vor scădea? Nu, deocamdată nu. După Paște. Eu nu mă aștept decât undeva în luna iunie-iulie să se stabilizeze. Nu să scadă, e o diferență. Și să ajungem la o inflație probabil între 12 și 14%, dacă nu mai mult. Iar până spre sfârșitul, deci o să vedeți alte prețuri în cursul lunii octombrie, iarăși vor crește pe măsură ce consumul de servicii energetice începe și el să ia un curs ascendent și de aceea vom termina anul acesta cu o inflație destul de mare. Unii au curajul să spună mai mult, uite, eu încerc să fiu mai rezervat și să dau o marjă anume. Banca Națională a spus că am putea să ajungem la 12-12,5. Probabil că va fi mai mare de atât. Mai mare de atât? Mai mare. Domnule Mușu, citeam chiar în publicația pe care o reprezentați, în România Liberă, un interviu zilele trecute un interviu cu un dezvoltator imobiliar, dar despre programul Noua Casă. Și am înțeles că se bucură de un succes fără precedent și mulți experți în domeniul imobiliar arată că vânzările au crescut brusc chiar cu peste 50%. Doar că, spre deosebire de anii precedenți, tot mai mulți constructori cer bani cash sau credit imobiliar. Deci, noi, în momentul de față, pare că funcționăm așa într-o manieră oximoronică. Pe de-o parte, suntem speriați de criza care va rade tot. Pe de altă parte, cumpărăm case, facem credite și cumpărăm case. Urgent, am înțeles că sunt dispuși. În interviu acesta am aflat cu... Este managerul unei agenții imobiliare. Și spune,
Dom'le, cumpără orice atâta timp cât se încadrează în plafonul de 70.000 de euro. Inclusiv garsoniere minuscule, practic camere. Cumpără camere cu 70.000 de euro. Deci o populație speriată de proximitatea unei crize economice, cu război la graniță, cu prețuri care cresc, că alimentate de cei care speculează situația sau nu, asta rămâne de văzut. Își cumpără case care nu fac atât cât costă? Da, mă, vreau să vă mai spun, este un interviu interesant, sunt multe date interesante acolo, dar în același timp, noi am publicat un interviu și este, te menționat că este părerea acelui agent imobiliar, acelui dezvoltator. De menționat că întotdeauna este o veche meteahnă a celor din imobiliare, din și când le merge așa, zice, se vinde, merge totul extraordinar, când le merge rău, atunci e senzațional. Deci suntem pe vârf. Deci la, dânsi întotdeauna, da, când vinzi mai puțin, trebuie să zici, domnule, a scumpit. Păi trebuie să publicați și o notă explicativă la interviul ăsta, domnule. Asta se trata, se accepta cu moderație. Așa, nu poți, așa ar trebui și la domnul Câciu să dau notă explicativă de fiecare dată. Dar domnul Câciu se știe, se subînțelege. Deci spuneți că nu e chiar așa. Deci n-am intrat într-o febră achizițiilor imobiliare. Ar fi, o chestiune aici. Eu țin minte la criza precedentă. Foarte multă lume se grăbea să cumpere ce a apucat să cumpere, așa, pentru că, de fapt, criza, noi o să începem să o simțim la adevărată evaluare când se va opri creditarea. Adică la un moment dat băncile o să spună, nu mai dăm. Pentru că e instabilitate, pentru că poți să-ți pierzi locul de muncă, o să facă niște analize. Cu multă lejeritate. Ele în momentul ăsta dau. Nu? Nu. Lejeritatea nu mai e chiar aia cu care dădeau, nu știu, acum 2 ani. Și sunt doi factori aici. Unul, a mai crescut o puțin. După 2 ani de stat în casă, foarte mulți români încearcă să-și caute un spațiu locativ mai mare, că pe pandemie pe ăla care a stat în garsonieră strânge garsoniera, vrea măcar 2 camere, pe ăla care a stat 3 camere, îl strâng 3 camere, vrea casă cu curte. Deci mulți români vor să-și mărească spațiul locativ și ei știu cumva, află faptul că la un moment dat se va opri total creditarea dată de către bănci, în momentul în care visul de a schimba casa dispare. Așa că în ciuda faptului că acum prețurile sunt mari, că s-au scumpit materiale de construcție, nu au oferte și ar putea să mai apară oferte, nu știu, în timp, dezvoltatorii se grăbesc să termine proiectele cât mai repede ca să scape de ele, să le vândă, iar oamenii se grăbesc să cumpere ceva, chiar dacă poate cumpără la o dobândă mare, chiar dacă, știu eu, să fie rata mare, să apuce să ia ceva, pentru că e posibil în câteva ori să oprească creditarea și atunci să nu se mai încadreze. Nu se cumpără. Nu credeți că se achiziționează? Deci, întotdeauna vă spun, există niște legi economice clare care modelează comportamentul oamenilor. Când inflația este mare și dobânda pe creștere, nu cumpără nimeni, chiar dacă nu are educație economică, întrucât va plăti foarte mult la dobândă. Chiar și cei care au acum împrumuturi ipotecare plătesc foarte mult, uitați-vă la robor cât a crescut și va mai crește. Cei ce cumpără, fie au o economie, indiferent făcută cum, pe căi legale sau pe căi ilegale, ăia cumpără, care au bani cash. Aia cumpără. Oameni numai pe piață. Deci, asta se întâmplă. Eu vă spun că am mai și făcut o evaluare într-un moment anume, în care în România era inflație persistentă. Și lumea nu cumpăra decât, sau piața imobiliară era dezvoltată la extreme. Adică fie cumpăra case foarte ieftine, fie cumpăra case foarte scumpe. Deci nu era segmentul ăla de mijloc. Și asta se întâmplă în general în perioade când ai inflație mare și o rată a dobânzii în creștere. Am înțeles. Așa se întâmplă întotdeauna. Cum să crește? De exemplu, nu cred că un om care avea mulți bani produși și, nu știu, fraudulos, așa ar cumpăra apartamente în prelungia Ghencea, că au acum un dezvoltator și totuși, părăs că ar aspira mai mult dacă avea ația bani cash și nu se aduce... Și cumpără mai multe. Dacă are bani cash, se duce și își cumpără o casă. Dacă are bani. Da, că sunt mai mult la apartamente. Da. Apropo case și de disperarea asta după bani, nu dau seama cum ar trebui să... Pare așa o știre lipsită de importanță. M-am împiedicat de ea astăzi. Dar mi s-a părut totuși relevant așa pentru imaginea de ansamblu. Am discutat despre macroeconomie. Spitalul de urgență din Piatra Neamț a introdus o taxă pentru cei care merg în vizită la rude și prieteni. Ai, Doamne. 10 lei. Dacă dorești să vizitezi pe cineva în spitalul din Piatra Neamț, domnule Mușoiu, dacă vreți, vă ofer și argumente. Și ai voie toată ziua sau...
toată ziua, dar o singură intrare. O singură intrare. Stai cât vrei, dar odată ieșit... Dacă trebuie să iei țigări, mai dai 10 lei. Pentru a limita intrarea vizitatorilor în spital, scopul fiind reducerea riscului de transfer al microbilor din afara spitalului în interior și invers, conducerea spitalului... Ai abogați la un microbi. Da. Sau cum e interpretarea? E pasionat. Domnule Mușeu, conducerea spitalului a decis introducerea unei taxe de intrare de 10 lei. Deoarece accesul vizitatorilor este oarecum limitat din cauza normelor de securitate sanitare impusă, prima vizită la un pacient nu se va taxa. De la a doua vizită va trebui în schimb să primească 10 lei. În urma achitării taxei de 10 lei, vizitatorul va primi un halat și o mască. Păi nu îmi dau seama dacă trebuie să prezint știrea asta ca o... Uite ce se întâmplă la spital, de ce la Piatra Neamț se poate și restul țării nu? Sau ce, Doamne, la Piatra Neamț? La prima vizită îi dă gratis masca și halatul? Că asta e foarte important. Da, pentru că ea e normă sanitară. N-ai cum să intri fără halat și fără mască. Că poți să spui, Doamne, prima dată nu se ating microbii. Asta zic. Da. Deci prima dată face cinste spital, dar eu nu înțeleg că taxa de 10 lei nu e contravaloarea măștii sau a halatului. Vă rog, domnul Mușoi. Avem niște autorități, abilitate care ar trebui să vadă cum sunt gestionați acei... 10 lei? Nu, că... Cum îi treci în contabilitate? Uite, nu mai aici, ne ucem deja 50 de lei. Nu, cum sunt fiscalizați acei? Cine i-a dat? Cum sunt fiscalizați? Dar ce îi dă în schimb? Îi dă factură de halat? Chitanță, ce să-i dea? Că ce? Chitanță, okay. Că ai intrat în spital, ce așa? Păi nu, da, portarul ăsta, domnul ăla de apază, e pe chitanță, nu? Că... Ori avea casier, eu știu. Păi nu, dar schimbă ce, că tu pe chitanță scrii. Domnule, acces am cumpărat... spital, ca la muzeu, păi la muzeu. Nu, două secunde, deci ori este serviciu de acces spital, adică e bilet ca la meci. Da, e bilet ca la meci, așa. Ori este, cum să spun, chitanță că a cumpărat un halat, o bonetă și niște papuci. Păi nu, că spitalul nu e magazin de produse sanitare. Nu poate să vândă. M-am dus la spital, mi-am cumpărat un halat și o mască. Păi bine, nu e nici muzeu. Nu e nici muzeu să știu eu. Unele ar avea valențe istorice. Da, exact. Deși unele sunt foarte vechi. Dar asta spun. Într-un fel, într-adevăr, e, aș înțelege-o pe asta cu halatul și cu boneta și n-ar mai fi o taxă. Să pune un automat la intrare. Da. Că sunt în foarte multe spitale. Nu e Piatra Neamțul... E un automat la intrare, ce domnule, ți-ai botoșei, halat și știu eu ce ai nevoie să iei. Râdem glumind, dar din Piatra Neamț ne vine viitorul ministru al cercetării, inovării și digitalizării. Domnule Ionescu, sigur, via București, nu vine direct în Piatra Neamț. Sectorul 1, înțeleg. Eu îl cunosc. Dânsul vine din sectorul 1, pentru că din Piatra Neamț s-a oprit în sectorul 1, după ce a trecut pe la Stanford. Eu să vă zic pe măsoață că legat... Revenim imediat la subiectul Borducea, vă rog, domnul. Și la Târgoviște, tot până la spitalul județean în Târgoviște, pentru acces am zis că trebuia să treci pe a doua merge ca să semnezi de acolo semnătura, să fie de acolo. Orice vezi... Accesul e condiționat de acceptul... Deci să treci pe a doua, deci trebuie să treci neapărat pe a doua merge. Acolo se face o preselecție sau cum? Nu e pe bani, e pur și simplu o evaluare. Nu știu acum, hai că trebuie să treci pe a doua merge. Trebuie să treci pe a doua merge. Sunt și niște întrebări, poate ești un curtez acolo. Domnul Ionescu, îl vom avea pe domnul Sebastian Borduja, fiul unui celebru finanțist, să mă exprim eufemistic și eu, și pe domnul ministru al cercetării, inovării și digitalizării și pe domnul Marcel Boloș ca ministru al investițiilor și proiectelor europene. Eu îl cunosc pe domnul Burduja și știu foarte bine că lucrează în, cum să spun, în echipă și în stilul managementului de proiect. Astea sunt atuurile. Nu pentru că ar fi lucrat vreodată în domeniul cercetării. Astea te pot ajuta, eu vă spun acum, făcând un exercițiu de empatie, care de asemenea am fost în guvern, sigur, acum 25 de ani, am mai fost în 2016 încă o dată, deși nu propusesem asta. Deci în momentul în care, de pildă, ești într-un domeniu nou și nu ai mai avut de-a face cu domeniul respectiv, atunci trebuie să ai câteva mici avantaje și asta e valabil pentru orice om politic. Și anume, să aibă calități de conducător, nu doar manageriale, de a guverna, înseamnă mai mult decât management, să cunoască managementul de proiect, pentru că activitatea se structurează în acest mod, sau managementul de program, și să cunoască procesul de politici publice, adică întregul mecanism care să-i permită că atunci când are o inițiativă politică să se consulte
cu cei din piață, respectiv cu societatea, înainte de a propune ceva. Și ai niște proceduri. Și știi ce înseamnă asta? În felul ăsta îți câștigi legitimitate, chiar dacă lumea te înjură. Deci noi vorbim... Dar, deci, astea, lucrurile astea știu că el le cunoaște. Eu nu vreau să extind acum discuția, să dau lecții cum se guvernează o țară în general. Că e mult de discutat. Deci vorbim despre domeniul cercetării. Dar, cercetării, inovării și digitalizării, domnule. Care digitalizarea trebuie început cu ea. Bun, știți unde sunt astea în momentul de față în România, nu? Că știe toată lumea. Sunt la pământ. Deci ca să și subfinanțări. Da, teluric, așa. Bun, asta dacă vorbim de cercetare, noi am pierdut cel mai important proiect care am avut pe cercetare, Heli, la Serul de la Măgurele, da? Asta e, s-a dus și ăsta. Să mai plângem după. Nu s-a dus, dar mai este foarte mult de... mai este de discutat ca să ieșim din izolare, că se știe că noi am comandat un alt laser la italieni, da? Nu l-am achitat. E o component. Și ar fi trebuit să-l achităm, pentru că a ieșit un adevărat scandal pe subiectul ăsta cu fostul director de la Măgurele de acolo. Mă rog, erau componenta și, laserului. Și s-a luat un laser din Statele Unite. Eu nu discut acum de performanțele fiecărui laser în parte, dar noi nu putem ieși din această situație și cu francezii cu care, din păcate, am întrerupt această relație, decât în momentul în care vom achita acel laser comandat în Italia. Italienii nu l-au livrat la termenul care trebuie. Deci suntem într-un litigiu cu italienii. Nu numai cu ei, noi am pierdut proiectul pentru că italienii nu ne-au livrat partea de gamma a laserului Eli. Iar fără acea parte de gamma, noi nu avem ce face cu acest laser. Poți, nu știu, faci popcorn, nu știu ce poți să faci cu el. Glumesc, în cercetare poți să faci multe cu ăla. Da, ca să revenim la numirile politice înainte de... Noi am avut blestemat ministerul ăsta al digitalizării. A fost Teleman, care era cel mai invizibil ministru din guvern. Nu, era invizibil cu totul. După care am avut interimat până când s-a făcut Festivalul Democrației. După aia a fost problema cu Florin Roman, iarăși un interimat lung și a rămas ministerul ăla. Interimat lung și prost. Noi avem acolo o altă bombă care stă să explodeze. Știi că noi am avut un proiect de foarte mulți bani, Ronet se numește. Așa. Unde s-au băgat bani, s-au pompat foarte, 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 foarte mult, ca să se conecteze la internet zonele României unde, care nu erau atractive comercial, adică unde un operator nu s-ar fi usat, satele, mediul rural, zone. Sunt vreo 1000 de comune, subvenționat statul dezvoltarea. În teorie plățile s-au făcut, tot în teorie s-a terminat proiectul, numai că nu-i dă nimeni drumul. De frică, sunt niște frici pe acolo. Ba că n-ar fi funcționale, ba că s-ar fi furat prea mult. Ideea e că nu-i dă nimeni. Și mandatul domnului Burtujea te-a dat drumul? Da, eu am încredere. Adică privesc cu optimism această numire. Pentru și că foarte pe scurt și despre domnul Boloș. Domnul Boloș știu că avea o reputație de profesionist. Pui Boloș, pui fonduri europene. Noi la România Liberă am dat un articol. Păi rog, pui Boloș, pui Bolojean, de fapt. Domnul Boloș, îmi amintesc că era foarte preocupat în Ministerul Fondurilor Europene. Așa? Noi am dat un articol, dânsul era foarte preocupat de delegație sale și de aceea din banii ministerului și-a achiziționat un fier de călcat vertical și umbrelă. Avea nevoie în delegații. Eu asta zic că spune mult despre dacă plouă în delegație, ai nevoie de umbrelă. Să-și achiziționeze, să-și dea drumul la fondurile europene, să-și ia și pieptăn electronic, dar să dea drumul la fonduri, să meargă fondurile. Eu vă spun doar atâta. Vă rog, și apoi luăm pauză. Domnul Boloș, nu discut despre așa, trebuie să învețe două lucruri, și anume să asculte profesioniști, că n-are această propensiune, și doi, să învețe să conducă. E foarte important. Am înțeles. Sper că domnul Boris, sau mă rog, pe monitorizarea de presă o să... Are multe de făcut. Primească această sfat. Pentru banii care urmează să fie consumați în perioada 2014-2020, da? Unde gradul de absorpție este foarte scăzut, foarte scăzut, e catastrofal chiar comparativ cu perioada 2007-2013. Și cu selecția de nepoate, să fie atent. Luăm pauză și vă dau niște selecții de acest gen după scurta pauză de publicitate.
Am revenit în direct, mai avem câteva momente și atât de multe subiecte le trecem în revistă în manieră galopantă. Domnul Mușoi, ați pronunțat vreo 2-3 ori pe parcursul acestei emisiuni în termenul ăsta de nepoate. Da. Eu am și nepoți câțiva pregătiți aici, nu știu dacă e potrivit în context. Vă prezint trei spețe. Trei spețe de succes în România. Că multă lume s-a săturat poate de știrile astea nefericite și vrea și povești cu final optim. Avem așa, ascensiunea fulgerătoare a unei doamne în cadrul ANRE. A pornit... O cunoaște. Păi știu că dezvăluirile celor de la G4 Media da, sunt bazate pe investigațiile exclusive ale România, ale ziarului România Liberă de anul trecut. Ascensiune fulgerătoare în ANRE, instituție cheie care reglementează piața energiei, asta știm. Pe salariu de 1000 de euro se vehiculează aici 14.600 de euro. În doar 2 ani a trecut de la consilier, șef serviciu achiziții publice, acum este director general adjunct. Dumneavoastră, domnule Mușoi, știu că v-ați dus mai departe în biografie. Dânsa a fost, înainte, a fost vânzătoare. Asta a fost funcția cea mai importantă pe care a ocupat. Deci lucrător comercial, vă rog. Marina Claudia Răduinea. De papetărie. Era o companie care vrea papetărie. Ne-am uitat și mai în urmă pe surse de la ce a mai ocupat dânsa. A urmat, avea și postat pe Facebook. Da? A fost și hostesă la un club din Slatina. Deci, asta a fost prima o experiență ei, diversificată. Înainte să vină în București să fie agent imobiliar, că mai devreme am vorbit de imobiliare. Deci și pe piața de imobiliare. Și a mai, în potrivit informațiilor noastre, dânsa ar fi fost în cercul de, apropiat de prieteni al unui domn Vâlcov, dacă vă sună cunoscut. Cu un efort îmi activez memoria și în cazul domnului Vâlcov. A fost Vâlcov. Chiar consilier unei alte doamne ajunse fulminant în funcții politice importante, chiar premier. Am înțeles. Dar asta, domnule Ionescu, nu înlătură prezumția competenței la nivelul directorului general al Juntanere. M-am uitat și eu din curiozitate, deși numele doamnei nu-mi spune nimic. Dar am constatat că civil, în declarațiile de avere nu este trecut venitul anual. Păi e normal. Păi dânsa că e un drept la replică, spune. Da. E confidențial. Da, nu, salariul este confidențial, dar venitul trebuie să-l declar. Dacă pe mine mă căutați la Agenția Națională de Integritate, pe nume, prenume, o să vedeți ce venituri anuale am. Indiferent unde, dacă am lucrat la stat, evident. Și am mai lucrat și pe la stat, dar lucrez și în privat. Eu sunt obligat să dau toate veniturile. Și este obligația oricărui cetățean român care lucrează într-o autoritate publică, indiferent de nivel, să-și declare toate veniturile pe care le-a obținut. Dânsa e de altă părere, sigur, legea e în acord cu afirmația dumneavoastră. Dar să știți că nu numai dumneai a încălcat legea, ci a încălcat și persoana care răspunde de gestiunea acestor declarații. Și cum Ani este plecată în concediu, draga Dani, domnule Belu, în 30 de secunde trebuie să ieșim din emisie. Vă mai dau un exemplu. Șeful PSD Neamț e nou inspector școlar județean. Cred că v-ar fi plăcut subiectul ăsta, nu avem timp să-l comentăm. Și soțul unei deputate PSD de Giurgiu este singurul participant la un concurs pentru direcția regională drumuri și pod. La Landanu în lumea politică, omul independent de jocul de noroc, că în fiecare an el declară cât un câștig de la cât o firmă asta care face funcția să pui un joc de noroc la mine. Și asta ce nu știm noi din declarația aia de avere este ce rulaj a avut și poate că alte firme i-au produs o pierdere. Din păcate trebuie să ieșim, a depășit spațiul alocat emisiunii. Sper să ne revedem în această formulă, în formule mixte. Vă mulțumesc, domnule Belu, domnule Ionescu, domnule Mușoiu. Vă mulțumesc dumneavoastră. Ne revedem luni la 18:05. Toate cele bune. Paște fericit!